Limba engleză pentru începători. Engleza pentru începători, lecția 25, partea 1. Pentru început să învățăm câteva substantive noi legate de viața la țară. Ascultați și repetați. Barley, Orz, seed, sămânță, agriculture, agricultură, pasture, pășune, farmhand, muncitor agricol, plough, plug, furrow, brazdă, tractor, tractor, corn, cereale, grain, grăunte, bob, barn, hambar, șopron, cow, vacă. Iată cuvintele noi în propoziții. this farmer grows barley. Acest fermier cultivă orz. Where will we buy seeds? Unde vom cumpăra semințe? Agriculture is important in this country. Agricultura este importantă în această țară. What are pastures used for? La ce se folosesc pășunile? The farmhands are ploughing. Muncitorii agricoli ară. This plough will be repaired. Acest plug va fi reparat. A plough makes furrows in the soil. Plugul face brazde în pământ. The farmers have paid for this tractor together. Fermierii au plătit împreună acest tractor. What kinds of corn do you know? Ce fel de cereale cunoști? Many grains are eaten by the birds. Multe grăunțe sunt mâncate de păsări. We have a very large barn. Avem un hambar foarte mare. How many cows has that farmer got? Câte vaci are acest fermier? Acum, introduceți cuvintele corespunzătoare în următoarele propoziții în engleză. Vrem să cumpărăm un plug modern. We want to buy a modern plough. Acest grâu este de pe acel ogor. This is from that field. This corn is from that field. Brazdele trebuie să fie suficient de largi. The must be wide enough. The furrows must be wide enough. Orzul este scump anul acesta? Is expensive this year. Is barley expensive this year? Grăunțele sunt măcinate pentru făină. The are ground into flour. The grains are ground into flour. Acest muncitor agricol lucrează de mult aici? Has this worked here for a long time? Has this farmhand worked here for a long time? Câștigă mult oameni în agricultură? Do people earn much in agriculture? Vacile sunt pe pășune. They are in the pasture. The cows are in the pasture. Acest tractor este adesea defect. This is often out of order. This tractor is often out of order. Semințele se pun în brazde. The are thrown into the
The seeds are thrown into the furrows. În septembrie, hambarul nostru este plin. In September, our is full. In September, our barn is full. În continuare, traduceți următoarele cuvinte în limba engleză. Plug, Plough, vacă, cow, brazdă, furrow, orz, barley, tractor, tractor, muncitor agricol, farmhand, cereale, corn, grăunte, bob, grain, pășune, pasture, sămânță, seed, hambar, barn, agricultură. agriculture. Urmează un scurt exercițiu cu verbul To have to. traduceți propozițiile în limba engleză. Ieri a trebuit să repar robinetul. I had to repair the tap yesterday. Când va trebui să termin lucrul? When will you have to finish work? Nu trebuie să măcinăm grâu azi. We don't have to grind wheat today. Ea trebuie să ducă vacile pe câmp. She has to take the cows to the pasture. Ce va trebui să scriu mâine? What will I have to write tomorrow? În continuare, iată câteva cuvinte noi. Agricultural, Agricol, fertile, fertil, rodnic, regularly, în mod regulat, obișnuit, healthy, sănătos, except, cu excepția, în afară de, possible, posibil, interesting. interesant. Acum vom exersa cuvintele noi într-un dialog. Do you like living in an agricultural region? Yes, I do. I think it's healthier to live in the country than in the city. But is the life here interesting? Yes, it is. There are many interesting things to do. We have everything here except cinemas. But isn't the work too hard? No, it isn't. I only have to fertilize the soil regularly because it is not fertile enough. Is it possible to grow all kinds of crops here? Certainly. I grow wheat, rye, and barley. Iar acum să urmărim fiecare propoziție separat. Atenție la pronunție. Do you like living in an agricultural region? Îți place să trăiești într-o regiune agricolă? Yes, I do. Da. I think it is healthier to live in the country than in the city. Cred că este mai sănătos să trăiești la țară decât la oraș. But is the life here interesting? Dar este interesantă viața aici? Yes, it is. Da. There are many interesting things to do. Sunt multe lucruri interesante de făcut. We have everything here except cinemas. Avem de toate aici, cu excepția cinematografului. But isn't the work too hard? Dar nu este prea grea munca? No, it isn't. Nu. I only have to fertilize the soil regularly because it is not fertile enough. Trebuie doar să fertilizezi pământul în mod regulat, pentru că nu este destul de fertil. Is it possible to grow all kinds of crops here?
Este posibil să cultive aici tot felul de cereale? Certainly. Desigur. I grow wheat, rye, and barley. Eu cultiv grâu, secară și orz. În continuare, completați propozițiile în limba engleză cu cuvintele corespunzătoare. Aceste vaci nu sunt sănătoase. These cows are not healthy. Mergem în mod regulat la meciul de fotbal. We go to a football match. We regularly go to a football match. Este posibil să vinzi aceste bilete? Is it to sell these tickets? Is it possible to sell these tickets? Putem veni toți, cu excepția lui Mark. We can all come, Mark. We can all come except Mark. Satul nostru se află într-o vale fertilă. Our village lies in a valley. Our village lies in a fertile valley. Citesc întotdeauna știrile agricole în ziar. I always read the news in the newspaper. Ați reținut cuvintele noi? Iată un exercițiu de verificare. Traduceți în limba engleză. Cu excepția, în afară de. Except, Fertil, rodnic, fertile, posibil, possible, agricol, agricultural, sănătos, healthy, în mod regulat, obișnuit, regularly, interesant. interesting. Acum, urmăriți cu atenție următoarele propoziții. I like coffee, said John. Îmi place cafeaua, a spus John. John said he liked coffee. John a spus că îi place cafeaua. She is cooking dinner, said Peter. Ea pregătește cina, a spus Peter. Peter said she was cooking dinner. Peter a spus că ea pregătește cina. În exercițiul următor, introduceți forma corespunzătoare a verbului în propozițiile din limba engleză. El mi-a spus că este obosit. He told me he tired. He told me he was tired. Jane a spus că scrie o scrisoare. Jane said a letter. Jane said she was writing a letter. Mama mi-a spus că nu are bani. Mother said no money. Mother said she had no money. Cine a spus că nu le place să lucreze? Who said working? Who said they didn't like working? Iar acum să învățăm un grup de verbe noi. To sow. A semăna, a însămânța. To store. A ține, a depozita. To harvest. A recolta, a secera. To graze. A paște, a duce la păscut. To milk. A mulge. To fail. A nu reuși, a cădea. Iată verbele noi în propoziții. Have you sown the wheat yet? Ai semănat deja grâul? They stored the crop in their barns. Au depozitat grâul în hambarele lor. We have harvested all our corn.
Am recoltat tot grâul nostru. The cows grazed in the pastures every summer. Vacile au păscut pe pășune în fiecare vară. You haven't milked the cows yet. Nu ai mulți încă vacile. The crop failed that year. Recolta a fost slabă anul acela. Iar acum urmează un exercițiu cu verbele noi. Introduceți formele corespunzătoare ale verbelor în următoarele propoziții în engleză. Ai recoltat multă secară anul acesta? Have you much rye this year? Have you harvested much rye this year? Au mulți vacile foarte regulat. The cows regularly. They milk the cows regularly. El nu a reușit să se întoarcă la timp. He has to return in time. He has failed to return in time. Noi am semănat orzul ieri. The barley yesterday. We sowed the barley yesterday. L-ai depozitat în hambar? Have you it in a barn? Have you stored it in a barn? Vacile au păscut întotdeauna pașnic în apropierea râului. The cows always quietly near the river. The cows always grazed quietly near the river. Acum traduceți noile cuvinte în limba engleză. A paște. A duce la păscut. To graze. A secera. To harvest. A mulge. To milk. A nu reuși. To fail. A semăna. A însămânța. To sow. A ține. A depozita. To store. Traduceți în engleză următoarele propoziții. Ei mă refuză întotdeauna. They are always refusing me. El citește mereu ziarele. He is always reading newspapers. Ei vorbesc mereu despre cai. They are always talking about horses. Tatăl meu bea întotdeauna doar cafea. My father is always drinking only coffee. Lecția 25, partea a doua. În partea a doua a lecției ne vom îmbogăți vocabularul legat de viața la țară. Iată cuvintele noi. Country lane. Drum de țară. Hedge. Gard viu. Crow. Cioară. Scarecrow. Sperietoare. Cattle. Vite. Bovine. Cattle farming. Crescătorie de vite. Arable farming. Cultivarea plantelor. Mixed farming. Cultivare mixtă. Rat. Șobolani. Rodent. Rozătoare. Dairy. Lăptărie. Fabrică de prelucrare a laptelui. Dairy produce. Produse lactate. Iată cuvintele noi în propoziții. There are hedges there. Acolo sunt garduri vii. There are many crows in the fields. Sunt multe ciori pe câmp. What is a scarecrow for? La ce servește o sperietoare? The cattle are grazing. Vitele pasc. Is there much cattle farming in Romania? Sunt multe crescători de vite în România? Arable farming is more important. Cultivarea plantelor este mai importantă. We are mixed farming. Noi cultivăm de toate.
A rat is bigger than a mouse. Un șobolan este mai mare decât un șoarece. Do rodents eat corn? Rozătoarele mănâncă cereale? We take the milk to the dairy regularly. Ducem laptele în mod regulat la lăptărie. Butter and cheese are dairy produce. Untul și brânza sunt produse lactate. Acum, completați propozițiile următoare în limba engleză cu cuvintele corespunzătoare. Ce culoare are cioara? What color is a crow? În satul nostru se află o lăptărie. There is in our village. There is a dairy in our village. Se află multe ferme mixte în această regiune. There is a lot of in this region. There is a lot of mixed farming in this region. Îți plac produsele lactate? Do you like dairy produce? Ne-am plimbat pe un drum de țară. We were walking in a country lane. Lui nu-i place să cultive plante. He doesn't like arable farming. Gardurile vii nu sunt foarte înalte. They are not very high. The hedges are not very high. Nu are rost să folosim sperietori. It's no use having a scarecrow. Știi ce sunt rozătoarele? Do you know what are? Do you know what rodents are? Ne-am vândut anul trecut vitele. We told last year. We sold our cattle last year. Este imposibil să creștem vite aici. Is not possible here. Cattle farming is not possible here. Am prins un șobolan. I have caught a rat. Rozătoare. Rodent. Cioară. Crow. Drum de țară. Country lane. Lăptărie. Dairy. Fermă mixtă. Mixed farming. Șobolan. Rat. Vite. Cattle. Produse lactate. Dairy produce. Sperietoare. Scarecrow. Gard viu. Hedge. Cultivarea plantelor. Arable farming. Crescătorie de vite. Cattle farming. În continuare, ascultați cu atenție următoarele propoziții. He hurt himself. S-a rănit. They offered themselves for this job. S-au oferit pentru această muncă. I can't see myself in this mirror. Nu mă pot vedea în această oglindă. Look at yourself. Privește-te. Acum traduceți propozițiile în limba engleză. Mi-am cumpărat o mașină. I have bought a car for myself. Ea și-a călcat o bluză. She ironed a blouse for herself. M-am rănit. I have hurt myself. Asta nu-i va răni pe ei, ci pe tine însăți.
This will not hurt them, but yourself. Înlocuiți următoarele propoziții în vorbire directă în vorbire indirectă. Peter a spus că nu a văzut acest film. Peter said that film. Peter said he hadn't watched that film. Am auzit ieri că ei nu s-au întors încă. I heard yesterday I heard yesterday they hadn't returned yet. John a spus că nu l-a cunoscut pe omul acela. John said that man. John said he hadn't known that man. Mary a citit că administrația acestei fabrici nu a concediat muncitori. Mary read that the management of this factory, the labourers. Mary read that the management of this factory hadn't fired the labourers. Să învățăm din nou câteva cuvinte noi. Of course. Bineînțeles, desigur, firește. Along. De-a lungul, în lungul. Harmful. Dăunător, rău. Wet. Ud, umed, ploios. Dry. Uscat. Profitable. Profitabil, rentabil. Iar acum să exersăm cuvintele noi în propoziții. Of course it is true. Bineînțeles că este adevărat. There are hedges along the road. De-a lungul drumului sunt garduri vii. Is smoking harmful? Fumatul este dăunător? Don't store corn in a wet place. Nu depozita grâul într-un loc umed. This month has been very dry. Luna aceasta a fost foarte uscată. Is agriculture profitable? Agricultura este profitabilă? Acum, introduceți cuvintele corespunzătoare în următoarele propoziții în engleză. Străzile nu sunt încă uscate. The streets are not yet. The streets are not dry yet. Ce crește bine de-a lungul drumurilor? What grows well? The roads. What grows well along the roads? Ce este mai rentabil, cultivarea plantelor sau creșterea vitelor? Which is more arable farming or cattle farming? Which is more profitable, arable farming or cattle farming? Rozătoarele sunt foarte dăunătoare. Rodents are very harmful. Care este cea mai umedă lună a anului? Which is the month of the year? Which is the wettest month of the year? Bineînțeles că el poate conduce o mașină. He can drive a car. Of course he can drive a car. Verificați-vă cunoștințele. Traduceți următoarele cuvinte în engleză. Uscat. Dry. Bineînțeles, desigur. Of course. De-a lungul, în lungul. Along. Profitabil, avantajos. Profitable. Dăunător. Harmful. Umed, ploios. Wet. Iată acum câteva verbe noi. To scare.
A speria, a îngrozi, a înspăimânta. To shear. A tunde, To plant. a planta, a sădi. To dry. A usca, To yield. a produce, a da, a rezulta, a ceda. To set. A pune, a așeza, a situa. To cover. A acoperi, a înveli. Iată acum verbele noi în propoziție. Have I scared you? Te-am speriat? We sheared the sheep in March. Noi am tuns oile în martie. The corn dried for many weeks. Grâul s-a uscat timp de mai multe săptămâni. How much has the crop yielded? Cât a fost recolta de grâu? We asked him to do it, but he didn't want to yield. Noi l-am rugat să facă asta, dar el nu a cedat. She set the flowers in water. Ea a pus florile în apă. The thunderstorm scared us. Furtuna ne-a speriat. Cover the bread. Acoperă pâinea. Iar acum, completați propozițiile următoare cu cuvintele corespunzătoare în limba engleză. Ei au tuns oile într-o zi însorită. The sheep on a sunny day. They sheared the sheep on a sunny day. Noi am pus ieri cartofii. The potatoes yesterday. We planted the potatoes yesterday. Sperietoarea nu sperie păsările. The scarecrow doesn't. The birds. The scarecrow doesn't scare the birds. Cerealele s-au uscat bine. The corn, well. The corn dried well. Trebuie să pui asta lângă fereastră. You must it next to the window. You must set it next to the window. El a uitat să acopere mâncarea. He forgot about the food. He forgot about covering the food. Acum traduceți următoarele verbe noi în limba engleză. A speria. To scare. A planta, a sădi. To plant. A tunde. To shear. A usca. To dry. A produce, a rezulta, a da. To yield. A pune, a așeza. To set. A acoperi, a înveli. To cover. Iată ultimul exercițiu al lecției. Traduceți următoarele propoziții în limba engleză. Mâine va trebui să semănăm grâul. Tomorrow we will have to sow wheat. Tata a spus că este sănătos. Father said he was healthy. Ai mulți deja toate vacile? Have you milked all the cows yet? Ea păstrează întotdeauna ziarele vechi. She is always storing old newspapers. El a spus că rozătoarele au mâncat toată secara. He said rodents had eaten all the rye. Privește-te. Look at yourself. El a spus că a văzut-o acum 2 săptămâni. He said he had seen her 2 weeks before. Mâine vom secera. We are harvesting tomorrow.
Unde vom depozita orzul? Where will we store the barley? Ei vorbesc mereu despre mașinile lor rapide. They are always talking about their fast cars. Grâul nu poate fi arat încă. The corn cannot be harvested yet. Doar pământurile fertile vor da o recoltă mare. Only the fertile fields will yield much. Vitele pasc pe pășune. The cattle grazed in the pastures. În hambarul nostru sunt șobolani. There are rats in our barn. Rozătoarele mănâncă grăunțe de cereale. Rodents eat grains of corn. Îmi place să mă plimb de-a lungul drumurilor de țară. I like walking along the country lanes. Este lăptărie în satul vostru? Is there a dairy in your village? Bineînțeles că am tuns deja oile. Of course, we have shorn the sheep already. În încheiere urmează exercițiul de pronunție. Ascultați cu atenție. Or, shorn, corn, worn, 40, caught. A, rat, cattle, cash, fat, flat. Ow, plow, cow, now, brown, mouth. R, farmer, barley, barn, car, father. O, rodent, crow, sow, show, blow. 1. Să începem lecția cu un grup de substantive noi. Ascultați și repetați. Frost, Ger, îngheț. rainbow, Curcubeu. thunder, Tunet. heatwave, Val de căldură. hailstone, Grindină. distance, Distanță, depărtare. shelter, Adăpost, refugiu. ditch, Șanț, canal. twilight, Amurg, crepuscul. sunset, Apus de soare. dawn, Zori. lightning. Fulger. Iată cuvintele noi în propoziții. There hasn't been frost yet. Nu a fost încă îngheț. The ditches are frozen. Șanțurile au înghețat. How many colors has a rainbow? Câte culori are un curcubeu? Thunder scares many people. Tunetul sperie mulți oameni. We saw the village in the distance. Noi am văzut satul în depărtare. They found no shelter. Nu au găsit adăpost. He continued plowing in the twilight. El a continuat să are în amurg. Can we work after sunset? Putem să lucrăm după asfințit? The heat wave started in June. Valul de căldură a început în iunie. The hailstones were very big. Grindina a fost foarte mare. Farmers start working at dawn. Fermierii încep să lucreze în zori. Did you see the lightning? Ai văzut fulgerul?
În continuare, completați propozițiile următoare cu cuvintele corespunzătoare. A fost puțin îngheț iarna aceea. There was little that winter. There was little frost that winter. Tunetul a speriat copiii. The scared the children. The thunder scared the children. Unele apusuri de soare sunt minunate. Some are beautiful. Some sunsets are beautiful. Noi am găsit un adăpost în timpul furtunii. We found a during the thunderstorm. We found a shelter during the thunderstorm. Îmi plac zorile. I like the dawn. Ce animale trăiesc în canale? What animals live in the ditches? Noi nu am văzut fulgerul. We didn't see the lightning. Valurile de căldură nu sunt dese. Don't often happen. Heat waves don't often happen. Curcubeul apare adesea după ploile torențiale. There is oftener after a shower. There is often a rainbow after a shower. Ce distanță este între cele două sate? What is between the two villages? What is the distance between the two villages? Nu ne-am întâlnit cu nimeni în Amurg. We met nobody in the twilight. În continuare, traduceți noile cuvinte în engleză. Val de căldură. Heat wave. Apus de soare asfințit. Sunset. Zori. Dawn. Curcubeu. Rainbow. Îngheț. Frost. Tunet. Thunder. Grindină. Hailstone. Amurg. Twilight. Fulger. Lightning. Distanță. Distance. Șanț, canal. Ditch. Adăpost. Shelter. Iar acum ascultați cu atenție următoarele propoziții. I myself have given it to you. Eu însumi ți l-am dat. You have done it yourself. Tu însuți ai făcut-o. We shall plough the fields ourselves. Noi înșine ne vom ara pământurile. He has heard it from the doctor himself. El a auzit asta chiar de la doctor. Mild. Blând, blajin, moderat. Raw. Crud, nefiert, aspru. Piercing. Pătrunzător, ascuțit. Cool. Răcoros. Gloomy. Întunecos, sumbru. Unsettled. Variabil, schimbător. Endless. Nesfârșit, interminabil, fără sfârșit. În continuare, ascultați un scurt text referitor la starea vremii. It is a gloomy day today. A piercing wind is blowing and there is raw frost. Yesterday the wind was cool, but it was mild. The weather is always unsettled in this region, and it often rains.
Sometimes the rain is endless. Iar acum să urmărim fiecare propoziție separat. It is a gloomy day today. Azi vremea este întunecată. A piercing wind is blowing and there is raw frost. Suflă un vânt pătrunzător și este un frig aspru. Yesterday the wind was cool, but it was mild. Ieri vântul a fost răcoros, dar vremea a fost blândă. The weather is always unsettled in this region, and it often rains. Vremea este mereu schimbătoare în această regiune și plouă des. Sometimes the rain is endless. Uneori plouă fără sfârșit. Pentru a exersa cuvintele noi, completați următoarele propoziții în limba engleză. În luna martie, vremea a fost mai blândă decât în luna mai. March was than May. March was milder than May. Este un om sumbru. He is a man. He is a gloomy man. Nu-mi place acest frig pătrunzător. I don't like this cold. I don't like this piercing cold. În această țară, vremea este de obicei schimbătoare. In this country, the weather is usually unsettled. Noi a trebuit să lucrăm în vântul acela aspru. We had to work in the wind. We had to work in the raw wind. Lucrăm mai bine atunci când este răcoare. We can work better when it is cool. Pentru unii oameni, o săptămână poate fi interminabilă. To some people, a week can be endless. Dați corespondentul noilor cuvinte în limba engleză. Crud, aspru, Raw, nesfârșit, endless, schimbător, unsettled, răcoros, cool, întunecat, sumbru, gloomy, moderat, mild, pătrunzător, ascuțit. piercing. Forma de trecut a verbului este adesea precedată de următoarele cuvinte și expresii. It is time. Este timpul să. I wish. Aș dori, aș vrea. If. Dacă, presupunând că. If only. Cât de bine ar fi, aș dori mult. Suppose. Să presupunem că. Fancy. Aș imagina, aș închipui. Imagine. Aș imagina, aș închipui. It would be better if. Ar fi mai bine dacă. Iată aceste expresii în propoziții. It is time you went home. Este timpul să pleci acasă. I wish I were rich. Aș dori să fiu bogat. It would be better if we didn't leave early. Ar fi mai bine dacă nu am plecat de vreme. If only there were enough time. Cât de bine ar fi să avem timp suficient. Suppose he came today. Să presupunem că vine astăzi. Imagine you had a lot of money. Imaginează-ți că ai o mulțime de bani. Fancy if the man you saw were your father. Imaginează-ți că omul pe care l-ai văzut este tatăl tău. Acum să exersăm folosirea timpului trecut. Completați următoarele propoziții în limba engleză.
Aș vrea să știu ce să fac. I wish I what to do. I wish I knew what to do. Este timpul să-ți scrii o scrisoare. It is time a letter to you. It is time he wrote a letter to you. Închipuiește-ți că această casă ar fi a mea. Fancy if this house mine. Fancy if this house were mine. Dar conduce mai repede. If only he faster. If only he drove faster. Să presupunem că ne oprim aici. Suppose we here. Suppose we stopped here. Imaginează-ți că John ar fi un bun conducător auto. Imagine if John a good driver. Imagine if John were a good driver. Ar fi mai bine dacă ei nu și-ar lua câine. It would be better if they buy a dog. It would be better if they didn't buy a dog. Să învățăm câteva verbe noi. To shiver. A tremura, a dârdâi. To rumble. A bubui. To seem. A părea, a da impresia. To die. A muri. To damage. A deteriora, a strica, a distruge. To suffer. A suferi. Urmăriți acum folosirea verbelor în propoziții. We shivered with cold. Noi am tremurat de frig. The thunder was rumbling in the distance. Tunetul a bubuit în depărtare. The ploughing seemed endless. Brazda părea fără sfârșit. Who died? Cine a murit? The hailstones have damaged the crop. Grindinile au distrus recolta. The cattle are suffering from heat. Vitele suferă de căldură. Iar acum, completați propozițiile următoare cu formele corespunzătoare ale verbelor. Cine ne-a stricat mașina noaptea trecută? Who our car last night? Who damaged our car last night? Până acum părea a fi nefolositor. It has useless so far. It has seemed useless so far. Noi am tremurat în frigul pătrunzător. We, in the piercing cold. We shivered in the piercing cold. Ei au suferit de prea multă vreme deja. They have too long already. They have suffered too long already. Ea a murit într-un accident. She, in an accident. She died in an accident. Acum traduceți noile cuvinte în limba engleză. A părea, a da impresia. To seem. A suferi. To suffer. A tremura, a dârdâi. To shiver. A muri. To die. A deteriora, a strica. To damage. A bubui. To rumble. În continuare, traduceți următoarele propoziții în limba engleză. Este râul cel mai lat pe care l-am văzut vreodată. This is the widest river I have ever seen. Nu au nimic care ar merita acei bani. They have nothing that is worth the money. Este ceva ce ar trebui să știu? Is there anything I must know?
Ai vreo carte pe care aș putea să o iau? Have you any books I can take? El însuși vrea să o facă. He wants to do it himself. Voi face tot ce este necesar. I will do everything that is necessary. Este timpul să lucrezi mai din greu. It is time you worked a little harder. Vreau să semăn orz. I want to sow barley. Singurul lucru care a fost deteriorat a fost bicicleta mea. The only thing that was damaged was my bicycle. De n-ar fi vremea atât de sumbră. If only the weather weren't so gloomy. Ei înșiși au văzut grindina. They have seen hailstones themselves. A fost cel mai lung val de căldură pe care l-am văzut vreodată. This was the longest heat wave we have ever had. Va fi răcoare la noapte. It will be cool tonight. Aș vrea să nu tremur atât. I wish I didn't shiver so. Aș vrea ca vremea să nu fie schimbătoare. I wish the weather were not unsettled. Nu a fost mult ce am putut vedea în amurg. There was not much that we could see in the twilight. În încheiere urmează exercițiul de pronunție. Ascultați cu atenție. E. Heat. Seem. Seed. Feed. A. Suffer. Rumble. Cut. But. A. Hail. Rain. Lane. Grain. E. Shiver. Ditch. Milk. Fish. Lecția 26, partea a doua. Începem cu exercițiile de lectură. Ascultați cu atenție următoarele mici texte. Barbara, I just read in the newspaper that to people who live in the country and earn their money in agriculture, that weather is much more important than to those who live in a town or city. That's right. Favorable weather is necessary for a good crop. But sometimes it is too dry and at other times it is too wet. There has to be enough sun too. Yes, but if it is too dry for too long, the crop will not grow fast enough. But we know that farmers are not easily satisfied. Peter, did you listen to what Barbara and John have just said? Yes, I did. The weather is something to talk about every day and everywhere. When people meet, they like to talk about the weather. They are glad when they can sit in the sun, for example. Sometimes the weather can give us beautiful things. A lightning can be very impressive, but it also scares some people. Is there anybody who doesn't enjoy looking at the rainbow? And what about a beautiful sunset? Even a thunderstorm or a shower can be beautiful. The best thing is to be satisfied with the weather, for there is nothing that we can change about it. În încheiere, traduceți următoarele propoziții în limba engleză. Nu poate fi adevărat ce spui. What you say cannot be true. Mâine plecăm la Madrid. They are leaving for Madrid tomorrow. Ei înșiși au plantat acești cartofi. They planted these potatoes themselves. El vorbește mereu despre mașina lui rapidă. He is always talking about his fast car. Asta este ceva ce n-am văzut niciodată până acum. This is something that I have never seen before. Cine citește cărți va învăța mult. Who reads books will learn much.
El mă duce acasă cu mașina diseară. He is driving me home tonight. De s-ar schimba vremea. If only the weather changed. Ei s-au oferit singuri să recolteze secara. They offered themselves to harvest the rye. Când vrei să tunzi oile? When do you want to shear the sheep? Am văzut eu însumi asta. I have seen it myself. Este singurul grâu pe care l-au depozitat deja. This is the only corn that has been stored already. Este cea mai blândă vreme pe care noi am văzut-o de mult timp. This is the mildest weather that we have had for a long time. Rozătoarele mănâncă multe cereale. Rodents eat a lot of corn. Oamenii de la țară sunt cei mai sănătoși? Are country people the healthiest ones? Animalele cele mai dăunătoare pe care le cunoaștem sunt șobolanii. The most harmful animals that we know are rats. Creșterea vitelor este încă profitabilă? Is cattle farming still profitable? Vitele suferă de frigul aspru. The cattle are suffering from the raw cold. Această pășune este prea umedă. This pasture is too wet. Este ceva ce a fost deteriorat de grindină? Is there anything that has been damaged by hailstones? De ce sunt garduri vii de-a lungul drumurilor de țară? Why are there hedges along the country lane? Mulți oameni bătrâni au murit în timpul valului de căldură. Many old people died during the heat wave. Au fost tunse deja oile? Have the sheep been shorn yet? Acesta este ceva ce nu pare a fi posibil. This is something that doesn't seem to be possible. Acest câmp nu a dat nimic ce poate fi vândut. This field has yielded nothing that can be sold. Noi am auzit bubuitul tunetului în depărtare. We heard the thunder rumbling in the distance. Ei au continuat să recolteze în amurg. They went on harvesting in the twilight.
Pentru a primi notificare când lansez următoarea lecție, abonați-vă la canal. Vă rog să distribuiți să vadă și alți oameni și dacă v-a plăcut, dați și un like. Vă mulțumesc!